Caz șocant în județul Vaslui. Un bărbat și-a omorât soția și fiul, care avea un handicap locomotor, după care s-a urcat liniștit în mașină și a plecat de acasă. Omul în vârstă de 79 de ani ar fi recurs la un asemenea gest pentru că nu mai putea să aibă grijă de fiul bolnav. Dubla crimă a fost descoperită după ce individul a pierdut controlul volanului într-o curbă și a ieșit de pe carosabil. Asistenta de la ambulanță care a acordat bărbatului primul ajutor a fost cea căreia i-a povestit ceea ce făcuse. La fața locului au ajuns mai multe echipaje de poliție, iar criminalul a fost încătușat și reținut.